Salutare, dragi prieteni, bine ați găsit la un episod, eu sunt Deiu și astăzi ne jucăm Quest iar View 74 la rang 5.3, la care are Gun Depression minus 15 grade. Îl știți voi, foarte OP, cred, sper, eu așa-l consider, destul de OP tank-ul. Și da, haideți să vedem ce putem face. Nu mi-am luat respawner pe el, flaulea. Să vedem ce putem face cu el. Ce ziceți? A, B sau ce? Inima îmi spune A, dar creierul îmi spune B. Și random things, ce? Hai ce? Hai pe ce, dacă nu au vrut să ne spuneze în partea stângă și eu am uitat să selectez partea stângă, merem pe ce acum, na, suportăm. Să nu uităm că noi putem spota inamici. E un tun genial asta, vi-l recomand. Tancul în sine vi-l recomand. După cum ziceam, tunul ăsta e genial. Adică, pe bune. Știți ce zic? Pe bune, atâta în jos, poate să se uite. Se pare incredibil. Bine, mai e un tank șmecher care are Gun Depression. Mai mult decât tankurile obișnuite, nu chiar mai mult decât asta. Cred că e Cometul. Nu vine nimeni pe ce. Asta o să-mi fie moartea, băieți, că singur pe flanc. Și cam tufișul a pus fix care să-mi bată în binoculă. Da, să vedem ce găsim noi pe aici. Well. Ce tankuri au inimicii? Nu, poate să vină aici. Să țintesc. Dacă mă înșel, Gun Depression nu-mi permite să trag de aici. Inimicii, aproximativ. Dar nu văd inimicul. Am văzut. Cum și știe. De ce va îndreapta? Copaci. A fost distrus. Caută target destroyed. De ce ești acolo? Mica. Da, aparent flancul ăsta a fost foarte chel. Bine, avem Ferdinand în echipă, în puii mei. Nu-i un tank acolo, mai mult ca sigur. O, sunet de motor. Attention to the map.
Ori si eu paranoic. Ba nu, mă, uite-l. Am zis că nu-s paranoic. Trebuie să asculti în jocul ăsta. Ah, adios. Vrei să-l scap pe ăla? Adică, bun, soțeră paranoică, chiar am stat să-l lag. Și l-am băgat așa de bine în seamă încât n-am... Dar înțelegeți voi ce vreau să zic. Atenție la harta. Unde la harta să fiu atent? Vreau inamici să mă celăresc. Vedeți ceva? Că eu nu prea. Mă trageți în inamic să-l văd unde-i marcat. Uite-l, am văzut. Iala. E acolo inamic. Cu artilerie, e un bulldog. Un walker bulldog. Gata, s-a relocat. Ba nu! Uite că e mai heavy acolo. Uite heavy-ul. Câți? Pleacă, Andrei, pleacă. Hai că nu mă știe, hai că nu mă știe. Mă știe, puii mei, evident că mă știe. Mai e și un tank înalt. Vezi că-i bag smoke-uri. Îl văd că vine, îl văd că vine, îl văd că vine. Smart, smart. Nu cred! Deci nu te cred! Repară-te, țân. Repară-te, repară-te. Mort! Mamă! Mamă, best player, respect, l-am pus la respect pe băiat! Mamă, băieți, dacă nu-ți best player, dacă nu eu, atunci cine? Te-am văzut. Te-am văzut degeaba. Aștept la următorul interval. Ricoșeau pe laterală. Sunt cele mai frumoase lucruri care ți se pot întâmpla în jocul ăsta. Ricoșeuri pe laterală. Țigreață, literalmente țigreață când le pățești. Mă, dar cum am mușcat, am... Sherman-ul, bine, era Sherman premium. Normal că probabil e un player care nu știe să joace.
captured most of the strategic zones. Imprenta minamici pe B. Nu știu ce să fac, chat. Trebuie să rămân jos, n-am de ce să-mi expun. Trebuie să mun neapărat tufișele alea, asta care mi stă deasupra. Că mă încurc că l-a țintit. Eu zic să ies din zona cercului, ca să vin din amici. Până să am o poziție mai bună. De asta dacă nu mă trezesc unul din lateral care iese și mă omoară. Iar. Aaa, fă-mi puii mei, Andrei, dar zici și tu să cutia asta. Nu doar rămân copac. Zici și tu să putea. Mort. Mort! Pus la respect, puiul. Am gun depression până la Dumnezeu și înapoi. Scuze, trebuie să fie elevation. Da, înțeles de ideea. Cât gun depression să pun? Yes. Păi lor, eu țin singur aici punctul de când pus pe zona. Nu cred că M26-le l-au pușat așa mult, încât mi-au omorât pe toți ai mei de acolo. Să vinem M26-le pe ce? Mai mult ca sigur. Eu mă totui, da. Migrări de avioane sau din tancuri. E foarte greu. Mă aștept să vină ăla pe C să-l captureze. Stau liniștit. Aviația noastră conduce. Domină. Nu vine nimeni să captureze ce-o aparent. L-am văzut, l-am auzit. Ciao. Sunt două tancuri, amice.
Nu mai sunt mobil deloc, e defect. Adică nu, am un șofer foarte prost. M26 mort. Bun, dar mai e un heavy tank. Uite. Pe ăla trebuie să-l omor. Hai, Andrei, întoarce zona. Penetrăm acolo? Bă. Mulțumesc că mi l-ați scos voi. Sunteți nebuni, am ținut ce-ul singur în tot acest timp. Mă rog, l-au capturat, dar gen eu zviu și i-am făcut pe fraier și acum capturăm noi și ați înțeles. Aici e Shermanul pe care l-am prostit, ce fraier. Capturăm, capturăm ceul. Hai că da, mă apucă colinde de pe War Thunder. Colinde o chestie din War Thunder. Degeaba, am ținut prea bine zona asta. De obicei nu joc pe partea asta hărți, joc pe A de obicei. Văd că și aici un mod de juca. Depinde cu ce joci, până la urmă urmei. Dar contează mai mult cu ce decât cum. Părerea mea. Adică sunt tankuri și tankuri. Locul 2. Și am luat asisturi, am capturat punct, am făcut 3 chilene. Gata. Mă, a fost frumos meciul. Mi-a plăcut. Chiar m-am descurcat bine. Majoritatea meciurilor pe care le-am filmat, ultimele 4 le-am filmat unul după altul, sau ceva de genul, să știți. Gen, bă, acceptabil, nu mă pot plânge. Ups. Și mă, să mă gândesc cu ce să mai filmăm pe viitor. Dubios. Grea alegere, băieți. Grea alegere. Să te tankuri și totodată... Gen, sunt foarte multe, dar totodată ai impresia că sunt foarte puține. Nu știu. Înțelegeți voi ce vreau să zic. Tiger 2H. Ba nu. Nu. La Britanie și ce am? Da, FV-ul ăsta, 8 secunde. Uite, asta e Vickers, MK1 și MK3. 8,7, nu, ăsta, 6,5, ăsta e la rapid. Care îl aduce la 5 secunde sau ceva de genă. Da. Nu știu, chat. Avioane, mă, că nu mai știu de multe avioane. Japan. Nu stau bine pe Japan la avioane. Nici Italia nu-i grozav, Franța, așa. La Suedia, bă, ar trebui să joc. Dar îmi trebuie rank. Mai trebuie să-și fac 7 kill-uri cu tankuri medii. Până nu gata la băieți, nu mă las. Ori mutate bârâul la 6.0, nu te cred. Deci nu te cred. A fost 4.7 brâul. Acum e 6.0, voi vă dați seama. Și asta e 7.0. Bun. Băi, acesta a fost episodul chat. Eu am fost Deio. Vă salut și vă spun că ne revedem pe data viitoare. Așa, cu asta pe fundal. Bye, bye!